Doamna Alina? Doamna Alinuța? Alo? Mă scuzați, mă scuzați, doamnă, da? Ia-l dumneavoastră buldogul acela de pe stradă? Doamna Alina, nu se face, nu se face. Trebuie să veniți în urma lui cu punguța, cu lopățica, să nu calce careva în norocul lui. Vedeți că în sectorul 3 s-au băgat și amenzi, da? Și apropo de treaba de asta mare, e trist să vezi cum politicienii mai toți rămân agățați cu disperare de niște posturi, mă, de niște speranțe. Nu știu, zic și eu, dar dacă vezi că ai fost vreo 20 de ani în politică și n-ai făcut mare brânză, păi mai bine mergi acasă, mă, plim nepoții. Să luăm cazul Vasile Blaga. Ne povestește Vasile Blaga cum vede el treaba asta cu miniștrii, corupție, oameni integri, filozofie, bă, nu așa. În primul rând, sper să nu fim în situația în care, dacă vom ajunge la guvernare, să avem premier sau miniștri într-o astfel de situație. Vom face tot posibil, tot ce depinde de noi, vă răspundem la întrebare, ca să avem oameni integri și foarte bine pregătiți profesional pentru posturile pe care le ocupăm. Istoria, ce să zic, v-ar contrazice pe termen mediu. Dacă e să ne gândim la câțiva miniștri PNL, miniștri PDL, chiar și PNL, care au în acest moment. Au, în funcție, nu prea știu să fi fost. Deci cum să zici așa ceva? Problema lui Nea Vasile e că doamna Udrea, să zicem, n-a fost prinsă când era în funcție. Păi cine s-a atins de ea, Nea Vasile, cât ați fost toți în funcții? Mă rog, se mai atingea... De fapt, vă atingeați cât să-i pupați bombeurile de la pantofii Jimmy Choo și să-i lingeți pielea de crocodil de pe geantă. A, că mi-am amintit. Nea Vasile, cum a rămas cu mărturia lui Gabi Sandu, care a zis că v-a dat personal bani pentru campanie, a? B-am furat, să ne înțelegem. V-a chemat cineva pe la DNA până acum? Nu, nu să vă facă un dosar, ci doar așa, să vadă și procurorii ăia cum arată un politician integru de aproape. Vai, cred că o să fie o înghesuială, ori să vă ceară autografe, să aveți pixuri și foi la dumneavoastră, cred că o să scrieți mult. Dar să o lăsăm pe asta, spuneți-ne cum e cu guvernarea. Luminați-ne! Avem un program de guvernare discutat cu toată lumea, discutat în partid în primul rând, discutat în comisie de specialitate, discutat cu mediul academic, discutat cu societatea civilă, nu odată. Wow, superb! Ați discutat programul de guvernare cu mediul academic, cu societatea civilă? Pă! Să nu-mi ziceți că l-ați și testat pe niște țări. Da, vă cred în stare, la cât vă știu de serios și de profesionist, cum nu lăsați dumneavoastră nimic la voia întâmplării. A, scuze, stați, chiar l-ați testat programul de guvernare, nu? Păi ce credeți, că am uitat guvernările Boc? Ce șanse are această moțiune de cenzură pe care o depuneți dumneavoastră matematic? Dacă ne uităm la matematica parlamentară, a spune că nu sunt șanse foarte mari. Dar pe de altă parte, totuși încă ne bazăm pe buna cuvință și mai ales pe buna credință față de propriul electorat al unor de la PSD și UNPR. Și avem de partea noastră partidul domnului Joană, cu căs parlamentare are, domnul Fenechiu a semnat cu grupul domnului sale moțiunea. Am văzut astăzi poziția nuanțată a UDMR-ului, care a spus că își lasă colegii să voteze conform propriei conștiințe. O să vedem. Vă uitați la matematica parlamentară? Dar unde ați studiat, domnul Blaga, materia asta, matematică parlamentară? Eu știam că le aveți doar cu matematica cifrelor mari, na, ca orice om politic. Scuzați-mă, dar ați făcut încă o greșeală. Am văzut că n-ați fost corectat. Ați zis partidul domnului Joană. Mai bine ziceați că vă susține moțiunea grupul parlamentar al unicornilor. Deci, pe scurt, nu există partidul domnului Joană. Abia dacă mai există domnul Joană, na.